Hei, vulpițele mele dragi, acesta va fi un videoclip în care o să vă explic ce este acela un haul, iar peste câteva zile va urma un videoclip în care o să deschid cadourile de la voi. O să vă spun imediat ce este treaba cu cadourile. Sper să dați acolo cât mai mulți un like, un share și un subscribe și cei care doresc și vor să îmi dea cadou și eu o să îl deschid și o să fac video când o să-l deschid. O să vă spun imediat și treaba cu cadoul. Deci, haul înseamnă ca voi să-mi dați cadouri. Nu contează abonații sau persoanele de la ad, pentru că eu am foarte mulți abonați care am și la persoanele de la ad. Adică este o fată Ioana care o am și la ad. Stați o leacă să o găsesc pe aici. Uite, de exemplu, ea este o mare fană de-a mea. Și este și fană și am și la ad și așa. Poate și ea chiar, adică poate orice ar fi, ea este tot așa, cred că o mare fană de-a mea din câte mi-aduc aminte, pentru că am foarte mulți fani care i-am și aici, i-am și pe YouTube și așa, nu pot să zic la lume ca să-mi dea doar cei de pe YouTube, pentru că poate cei care am la prietenii de la ad nu sunt abonați și așa nu ar fi normal. Și așa am zis și persoane de la ad și abonații, pentru că am foarte mulți care sunt și abonați și sunt și i-am și la ad. Și o să fac un video în care să deschid cadourile de la voi. Nu sunteți obligați să deschideți asta, să faceți asta, adică să-mi dați cadou. Doar cei care vor și nu oblig oamenii, pentru că nu vreau oamenii să-și cheltuie banii pentru mine. Eu fac videoul acesta doar ca să văd cât mă iubiți voi pe mine și nu oblig chiar pe nimeni ca să îmi dea cadou, pentru că nu am de ce. De exemplu, pe prietena mea la prietena mea a făcut anul trecut, mi se pare, pe canal e un video și arată foarte multă lume animation seturi aripi și după aia când au văzut abonații care s-au întrebat de unde și i-a zis că de la abonați, că i-au dat atunci când a făcut haulul și toți au zis că dar nu e normal să primești, adică nu te obligă nimeni să-i dai, iar dacă persoana respectivă a vrut, tu nu poți să-i zici că nu da, adică trebuie să accepti toți. Eu nu o să-i supărată dacă cineva mi-ar da o poziție să zic la 99 ava, pentru că mă mulțumesc cu orice primesc, adică cum ar veni, cum e proverbul acela, nemulțumitului se ia darul. Și așa, nu puteți să-mi dați orice, deci pe mine nu mă interesează cât costă, adică nu mă interesează prețul și nici mă interesează cine îmi dă și cine nu-mi dă. Nu oblig pe nimeni, cine vrea îmi dă, cine nu, adică nu vreau să primești gen mesaje dintre acelea că te milogezi, așa, nu, acesta e un video decât care vreau să văd cine mă iubește pe mine și cine sunt vulpițe adevărate. Și atât, adică e un haul care foarte multă lume îl face și l-a făcut și Alia Vachin, așa că am zis eu să încerc. O să fac și un giveaway, dar nu pot acum, pentru că nu am destui bani. O să vă explic și treaba cu giveaway-ul, dar nu acum, pentru că, da. Și v-am zis, cine vrea îmi dă cadou, cred că va rămâne valabil 3 zile treaba asta cu cadoul, pentru că nu pot să lungesc așa de mult, pentru că o să vreau să postez și alte videoclipuri, adică urmează una LBV, cred, cu sora mea. Și na. Așa că cine vrea îmi dă cadouri, eu le voi deschide pe toate și veți apărea acolo pe YouTube și poate să vă fac și promovare la cei care vor. Cei care nu vor, adică nu oblig pe nimeni și nu oblig pe nimeni să-mi dea cadouri, așa cum o să repet. Cam acesta a fost videoul de astăzi, știu că va fi super scurt, decât am vrut să vă explic și este acela un haul. V-am zis, 3 zile aveți la dispoziție să-mi dați cine vrea și cine nu vrea cadouri. Accept orice preț, deci orice preț ar fi, eu mă mulțumesc cu orice. Și, Doamne, sper să nu primesc aripi sau așa, pentru că o să plâng, pentru că știu că foarte mult mă iubesc vulpițele mele și unele vulpițe chiar au zis că vor să-mi dea 4 animations și așa mai departe, dar sincer nu vreau, pentru că adică, nu știu, mi s-ar părea așa super ciudat. Știu că e frumos din partea voastră și drăguț, dar știu că mă iubiți, dar na, e totuși foarte ciudat. Adică eu mă mulțumesc chiar dacă îmi dați, dar nu vreau să vă cheltuiți voi banii pentru mine. Mai bine luați-vă voi ceva decât să-mi dați mie, pentru că eu mă descurc și singură, adică am și cont de cadou, mai multe și așa. Mai bine luați-vă vouă, pentru că așa am fost și eu, mai dădeam la lume și după aceea nu mai aveam eu 1000 să-mi cumpăr. Dar mai bine strângeți-vă pentru voi și de bine îmi dați ce puteți și dacă vreți. Cam acesta a fost videoul de astăzi, dați acolo un share, un like și un subscribe să ne strângem cât mai multe vulpițe, iar v-am zis la 100 de abonați, 100 de vulpițe, dau party mare pe Avachin cu toți abonații, adică cei care au Avachin și care vor să vină și care o să poată să vină. Și o să dau parte de 100 de abonați, 100 de vulpițe. Dați acolo un like, un share și un subscribe. Vă pup și vă iubesc. Bye!